Ce faci, mă, măi? Ha? Mai joc, mă? Merge treaba? Merge pula. Ce merge? Hai, mă, gata, ai terminat, pleacă de ce. Hai, că acum ai 8 ani. Hai, iau pula. Ce iei? Hai, mă, gata, pleacă de că vine trecut pe tine. Ce faci, bre? Hai, bre, că-ți dai eu 10 lei dacă pierzi. Îți dai eu 10 lei, zău. Hai, dai tu. Dar măcar să-i arătăm lui Ana să vadă, ia. O ora 6 dimineața, el e chișet în pantaloni, ia la pantalonii lui. Băi, moș, pulă, băi. Tu la lucru trebuie să te pornești sau tu îmi chișetă ca un pidără. Cum e ora 6 și tu ești chișetă-i tătăi? Serioja? El nici nu știe și cu dânsul. Bă! Zi привет, măcar. Salut! Chis, da, măti, cu dracu tău, ble. Domnule, cum sunt prepelițele? Mamă, ce bune sunt, am mâncat cu oase de tot pepelițele. Ce bune sunt. Ce sunt bune? Pepelițele. Am mâncat cu oase cu tot. Oh, my gay. Ia! Dar nu vezi ce faci cu părul meu? Dă drumul să moară copiii mei să stau. Înfermeară. 1, 2. Dă mai drumul. Să mor eu dacă nu zici că ești mare, vino la din singur acasă 3 cu paltonul ăsta pe tine. Ce-ai pățit la picior, Denis? Ce e ăla? Accident vascular, nu băga în oi. Nu, că nu bă. Accident vascular. Accident vascular? Dar eu ce cârjă ai? Dacă vine rușii pe tine te ia prin. România, bună seara. Are bani. S-o scumpit pe motorina tic, motorina tic. Motorina gata pe voi. Gata, românilor, mereți în... Tot în drifte. Ce faci? Merge! La voi și noi! Dă-o pe spor, mamă! Ia uitați-vă și voi mânca vași curfă. Teilaltă, în partea eilaltă. Vrei bine? Vrei bine? Calculatorul aici. Suflă, bre. Suflă, bre, ce-i asta? Suflă, bre, ca lume. Nu se duce. Nu. Auci. Ce-ai băut, bre? O beri? Păi ai piste 100. Dă-i, mă, să mai sufli odată. Băi, mai suflă, stai să resetăm. Futu-i gura, dar suflă mai cu putere. Vezi să nu strici calculatorul. Acum 8. Ia, mă, dă. Cum vreau? O beri? Da. Dimineață? Da. N-ai cum, ai băut multe beri. Nu. Uite-mă aici pe calculator, ia, Da, mă, filmăm. Da.
Kelly, mă tămă.